Uite avionul. Nu mai găsesc, uite-l. Bine, v-am găsit în video de astăzi. Astăzi vă prezint bicicleta, așa să mă plimb cu ea. Am un Ghost cu cadru de titan și ASX, nu știu, habar n-am. Voi știți modelele mai bine ca mine. Este full suspension, Fusion Shock și ocăr, furcă de ocăr. Nu știu, e chestia asta aici. Ar trebui să fie o fantomă, cred că e firma Ghost. Aici am picat tare și mi-a picat lanțul și s-a făcut așa urât. Are 9 viteze pe spate, 3 viteze pe față, trebuie să vină așa mai pe interior. Azi vă pot arăta aici, astea de pe spate, astea de pe față. De aici pun mai mari, de aici pun mai mici, e un buton aici după. De aici pun mai mari, aici e exact invers, aici mai mari și de aici mai mici. Frânele și vitezele sunt Shimano și dincolo, tot așa. Și frânele sunt pe disc, doar că într-un fel sunt pe ulei, pentru că aici, dacă puteți vedea, nu se poate vedea tare pe filmare, știți că vă arăt așa, acolo, de discul, vine ulei prin frâne, prin cablul ăsta și da, așa face să se oprească, se oprește chiar foarte, foarte bine. Este din cadru de titan, zicea undeva titanium, cred că aici undeva pe spate, dar nu știu. Uite aici titan. Și da, șocul foarte bun, totul e foarte bine. Scaunul iarăși e foarte comod, are aici o gaură, nu știu de ce. Nu are pic de rugină. Are chestiile astea mai comode. Da. Astea sunt foarte grippy. Și haideți să filmăm un pic, să mă și plimb. Ok, nu am pornit filmarea, nici nu mă întrebați cum, că nici eu nu știu cum. Da, am pornit filmarea și haideți să ne plimbăm. Trebuie să fac viteza asta mai ușoară. Iar mi-am pus aici în camera să nu pot să schimb vitezele. N-are nimic, doar mă plimb și vă arăt. Scrie aici ceva autentic, nu știu. Aparent acum vorbiți cu umbra mea. Nu se vede absolut nimic pentru că, bine, se vede, dar nu se aude pentru că sunt foarte multe mașini, după cum vedeți, și toate vin și pleacă și efectiv sunetul, efectiv nici eu n-aud bine, efectiv. Da. Mergem pe strada unde stă youtuberul Sky. Nu știu de ce vine mașina asta pe cordon, doar vreau să poartă. Vă rog, nu raportați, nu faceți nimic, că nu știu să blurez. Așa că, da. Poate o să pun subtitrări la video ăsta, nu știu. Gen subtitrări să vă arate textul jos. Și nu știu, încerc, că încerc să editez chestii cât mai bine. Uitați, aici stă youtuberul Sky, la casa asta. Ia uitați, aici, dacă vreți, puteți să veniți, casa lui, eu i-am dat scrisori, i-am dat de toate. Am și făcut un video cu el, e un short mai destul de recent, de acum un an, bine, nu chiar din vară, dar e unul din ultimele shorturi, ca să înțelegeți că m-am reapucat de YouTube. Mi-am schimbat deja, după ce vedeți, asta video ăsta mi-a schimbat poza de profil, background-ul ăla când intrați la mine pe canal și absolut tot. Nu tare vreau să dau scheme, mi-am schimbat și numele, am uitat să zic, nu tare vreau să dau scheme pentru că am telefonul în mână, GoPro încă nu am, dar are tata, numai că nu știm unde este. Știe tata, dar eu nu știu și de aia. Așa că video ăsta povestim cel mai mult. Video următor, nu știu, dacă strâng comentarii, vă răspund la toate, pentru că nu mă aștept să explodeze video ăsta, adică eu sunt youtuber destul de mic, sper să devin destul de mare și cunoscut în România. Nu știu, eu iau exemplu pe, să zicem, de o vârstă și cu mine, da, pe Rareș 77.
Dați tag acolo în comentarii, poate vine la video. Cine știe, eu chiar sper să ajung ca și el într-o zi. Numai că el stă în București, eu stau în satul mare. Asta e singura problemă. Dar cine știe, poate. Adică, nu. Am aproape tot ce-mi trebuie. Cască de aia full protection încă nu am. Dar vineri mi ziua de naștere, fac 12 ani. Și da, o să primesc o cască de aia de la părinți. Mi-au comandat-o deja, numai că nu știu de ce arată că vine în iunie. Nu contează. Da. Haideți doar să băgăm viteză că sunt copii acolo. Vai, era să-mi scap telefonul. Mă speria câinele la foarte tare. Da, nu o să vorbesc până trebuie. O să-i salut eventual. Salut! Ok, am trecut. Da, I mean, you know what I say? That's good. Life's good. Ăștia cu 4 la engleză, nu știți ce înseamnă. Viața e bună, dar v-am zis, o să pun subtitrări. Mă chinui din tot sufletul. 6 minute, jumate video, nu știu. Ziceți-mi să fac videouri lungi sau scurte și despre ce, pentru că în timpul săptămânii încerc să postez așa daily. Mai că e greu că trebuie să rețin și contul de TikTok, pentru că am și acolo un cont de TikTok, Muri de Capa. Muri cu 2 de I și încă un I pentru I de Capa. Da, asta mi-e contul de TikTok și da. Cine vrea se abonează, cine nu, aia e. Pentru că m-am apucat de YouTube ca să vorbesc așa mai tare când sunt mașini, ca să mă auziți. M-am apucat de YouTube ca să fie toată lumea accesibilă la videourile mele. Adică jumătate de clasă nu se poate uita la mine pe TikTok. Mulți din voi poate nici nu aveți voie pe TikTok, nu vă lasă părinții sau aveți, dar nu pot să fac videouri lungi și de aia zic. Ce-s pus aici pe mine? Și o să-l dau jos. Da, în continuare dau jos insecta asta virusată. Nu știu unde-i dau acolo. Da, așa e bicicleta încă în cadru. Nu știu, scuze bicicletă că te-am aruncat așa. Mai mult s-o lovi pământul, că e de fier. Are șuruburi, efectiv. Da, cam atâta și cu video ăsta. Aici am... Oh, nu se vede nimic, v-am stat așa, nu contează. Salut!